Salutare oameni buni și bine v-am regăsit la un nou episod din seria noastră de Skywars. Azi nu face Skywars, dacă vreți să mai facem Skywars sau ce joc mai era pe acolo. Să apăsați și butonul de like dacă mai vreți să mai facem episoade cu Skywars. Dați să dați subscribe. Să aveți și să aveți și voi noroc să poate vă face și eu pe Mebizon, care se trece Mebizon. Așa și dacă așa se poate. Și așa se poate juca dacă vreți să filmați jocuri Mebizon, scrieți Mebizon. Nu. Așa trebuie. Ui. Gata, vin. Hai, deschide-te. Faci. Stai că nu vreau să merg la acum. Nu vă acum una. Încă ce să nu vreau să te deschidă. Vezi? Da. Nu am făcut totul. De ce să mă stop încă pe la acum nu pot. Da, am făcut eu o mare greșeală și... Da, am făcut eu cea mai mare greșeală. Nu m-a lăsat să-mi deschid. Wow. Așa, gata. Așa e bine. Gata. Trebuie să... Dacă mi se închide, o să mai fac... Dacă mi se închide o filmare, o să mai fac... O să mai fac... Stai un pic. Stai. Uitați ce să vezi mai chiar, nu? Uitați. Aici sunt. Uitați, e aici asta. Bătați, uitați. Așa. Deci e super. Dacă fac așa și dau net. Vedeți? Așa, vedeți? Și acum o să ne jucăm doar Skywars. Atunci am căzut din greșeală, ce-am dat un pic după ce știam și din greșeală m-am dat un pic, așa. Sper. Așa, vedeți? E super, că acum am dat pe altă mapă. Oh, scuzați, stai să pic. Spontan. Aici am uitat.
Las, nu se putea să cad. E bune, acum mi-a dat asta. Aoleu, ce să... Acum mă ajung jos până prima acolo. Ce să faci? Gura! Ai trecut? Gura! Gura! Nu mai te gura aia. Că ceată ce ești. Nu te va niciodată aici. Gura! O să stai să iau de acolo, bine mai înceta. Băi, vă bate ăsta, da, băi, gata să mănânc. Dacă nu-mi pasă, vine acolo, nu ține cu altă. Bă, tot în sfârșit, dar cam atât a fost acest episod. Dacă v-a plăcut, să apăsați butonul de like, să vă uitați la Andrei 82. Asta a fost like-ul. Eu a fost Teo Infinit. La revedere!